Vreau să răspundem împreună la două întrebări care probabil preocupă pe toată lumea. Întâi îmi cer scuze, vreau să mulțumesc pentru invitație domnului decan și universității. Prima întrebare este de ce suntem în criză? E o întrebare firească, deși am auzit mulți factori de decizie spunând, lasă domnule, nu ne mai interesează de ce suntem în criză. Zi-mi repede cum ieșim din criză. Nu putem să știm cum ieșim din criză dacă nu știm de ce suntem în criză, pentru că altfel vom lua măsurile greșite. Deci prima întrebare ar fi de ce suntem în criză și a doua întrebare, cum și când ieșim din criză. Și mă rog, și dacă ieșim din criză, da? Sigur, nu insist acum pe abordarea teoriei heterodoxe care spune că starea firească, naturală a economiei este criza, este dezechilibru, echilibrul reprezintă doar niște perioade temporare și că e normal să fim în criză, că asta e situația normală a economiei. Puteți citi mai multe în cartea mea Sfârșitul economiei iluzii, dar să vorbim lucruri concrete. Deci de ce suntem în criză? Opinia larg răspândită în România este că suntem în criză pentru că toată lumea este în criză. Nu? Nu așa e opinia răspândită și, de asemenea, vom ieși din criză când vor ieși și ceilalți din criză. Ei bine, nu sunt de acord. Nu suntem în criză, economia României nu este în criză, pentru că a intrat în criză economia Statelor Unite și după aia lucrul ăsta s-a extins la Europa de Vest. Criza economiei românești este o criză de natură internă. Ea ar fi apărut chiar și în absența crizei economice globale. Practic avem două crize care se suprapun aici. O criză economică globală, care într-adevăr a plecat din Statele Unite și s-a extins prin mecanismul activelor toxice bancare în Europa de Vest, și o criză de deficit de cont curent, în esență, specifică nu doar României, ci și altor economii emergente din regiune, de exemplu țările Baltice sau Bulgaria, Grecia, Spania și Portugalia. În principiu, acesta este un tip de criză separat. Repet, un tip de criză cu care ne-am fi confruntat oricum, un tip de criză cu care s-au confruntat de multe ori în istorie țările latinoamericane, de exemplu, Portugalia mai recent, și, încă o dată, nu are legătură cu criza globală. Să vedem, care au fost cauzele crizei în Statele Unite? Creditele, așa numitele credite substandard, da? Avem noi de-astea? Nu avem nici piață secundară de ipoteci. Nu avem. Financializarea economiei, gradul de adâncime al economiei este extrem de mic în România prin comparație cu cel din Statele Unite. S-a extins prin, repet, activele toxice bancare. Le spune sigur, sunt bănci în România cu capital străin, la rândul lor băncile mamă au fost expuse acestor credite neperformante din Statele Unite. Da, dar nu direct filialele din România. Încă o dată, nu avem același mecanism de transmitere. Care a fost cauza în România a crizei? Deficitul de cont curent, foarte mare. Ce este acela un deficit de cont curent? Reflectă în balanța de plăți, într-un fel reflectă competitivitatea unei economii. Da? Se compune din balanța comercială, balanța veniturilor și balanța transferurilor. În special, balanța transferurilor, de exemplu, sunt banii de la românii din străinătate. Da? Ei erau buni, erau pe plus. Dar balanța comercială, absolut dezastroasă. Da? Combinate cele două, tot dădea un deficit de cont curent care la sfârșitul anului 2008 era 12,5% din produsul intern brut. Comparativ, în 2002-2003 era sub 5% din produsul intern brut. Un ritm de creștere foarte mare și un nivel în sine foarte mare. Singurele țări cu nivel mai mare decât România erau țările Baltice și Bulgaria. A existat și încă persistă un mit legat de finanțarea deficitului de cont curent. S-a spus, nu contează cât este deficitul de cont curent al României, pentru că e făcut pentru dezvoltare.
Deci vin investițiile străine directe și atunci ele finanțează acest deficit de cont curent, ele nu reprezintă o datorie, sunt o finanțare autonomă a deficitului de cont curent și este firesc într-o primă fază să ai mai multe importuri decât exporturi, pentru că după aia importi tehnologie și exporți produse cu valoare adăugată mare. Nu. Cel puțin nu s-a întâmplat așa. Pentru că, dacă vă uitați, într-adevăr, au fost fluxuri foarte mari de investiții străine directe în România. Stocul total a depășit 50 de miliarde de euro. Este foarte mult, da? Este mai mult de o treime din produsul intern brut. Dar dacă ne uităm la componența investițiilor străine directe, numai 20%, așa, cifre grosiere, numai 20% au reprezentat, nu știu ce e pe ecran, că prezentarea mea s-a pierdut undeva pe e-mail și de asta fac o prezentare. 20% din investițiile străine directe au reprezentat efectiv aport de bani la capitalul social. Cam 30% au fost profitul reinvestit, pentru că se consideră statistic că dacă un străin care a făcut un business în România a făcut profit și îl reinvestește, se consideră tot o investiție străină directă. Că alternativa era să fi plecat din țară cu banii și după aia să se fi întors. Din punct de vedere statistic a fost același lucru. Și majoritatea, 50% din investițiile străine directe din România, sunt de fapt împrumuturi intrafirmă. Conform manualului de statistică al Fondului Monetar Internațional, ele contează ca investiții străine directe. Dar evident contează și ca datorie privată externă pe termen scurt. Da? Deci nu este adevărat că finanțarea deficitului de cont curent s-a făcut prin fluxuri care nu creau datorie. Jumătate din acele fluxuri creau datorie. Și mai mult, creau datorie pe termen scurt și foarte scurt.